Fascinantul drum construit în munții Făgăraș, Transfăgărășanul, este una dintre atracțiile cele mai mari ale României și nu numai. Catalogat drept cel mai spectaculos drum montan din lume de către BBC Top Gear în 2009, Transfăgărășanul, construit între anii 1970 și 1974 la inițiativa lui Nicolae Ceaușescu, are o poveste tulbure demnă de un scenariu de film. This is Transfăgăraș Highway in Romania, the best road in the world. I know, it sounds pompous, but this is not only my opinion. We were wrong! This is better than the Stelvio! This is the best road in the world! Yes, Top Gear also thinks so. La aproape 5 decenii de la inaugurarea sa, Transfăgărășanul continuă să fie o capodoperă inginerească, una dintre marile atracții turistice nu doar ale României, ci și ale Europei, un drum despre care s-a spus de multe ori că rivalizează cu arterele rutiere din Alpi. Deși în anii 60 România avea deja mai multe treceri ale Carpaților meridionali, moștenite dinainte de perioada comunistă, invazia Cehoslovaciei din 1968 de către trupele sovietice și având în vedere ușurința cu care puteau fi blocate sau atacate trecerile existente între Transilvania și Muntenia, Ceaușescu a decis de urgență demararea proiectului Transfăgărășanului. Era considerat un drum strategic care avea să facă legătura între garnizoanele militare ale Piteștiului și Sibiului. Spus că în Cehoslovacia era pericolul contra Revoluției. Se vor găsi poate mâine să spună de adunarea noastră că oglindea tendințe contra-revoluționare. Apoi răspundem tuturor că întregul popor român nu va admite nimănui să încalce teritoriul patriei noastre. Transfăgărășanul urma să fie construit de trupele de geniu ale armatei române, specialiștii trustului de construcții hidroenergetice și alte câteva instituții. Proiectul aprobat atunci prevedea ca drumul să aibă o singură bandă de circulație plus acostament și totodată să continue drumul în sud spre Curtea de Argeș pe conturul marului vestic al lacului Vidraru. În 1971 s-a decis însă realizarea drumului conform normativelor de drum național în zona montană, adică 2 benzi de circulație cu mălân 6 metri și acostament de 1 metru de pământ, cu supralărgiri și supraînălțări în curbe. Construcția Transfăgărășanului a fost o adevărată misiune imposibilă. S-a lucrat pe toată perioada anului, condițiile fiind îngreunate de faptul că climatul alpin la peste 1600 de metri altitudine, cu vânturi puternice și viscole abundente, la care s-a adăugat specificul munților Făgăraș, care nu permitea în mod normal decât 4-5 luni de muncă pe an. Pentru construcția drumului de 150 de kilometri între Bascov, Areș și Cărțișoara, Sibiu, s-au folosit 6520 de tone de dinamită, din care 20 de tone numai la tunelul Căprea-Balea. Sunt colonelul Constantin Tănase, dintr-o unitate militară de construcții, care de peste 4 luni de zile am început activitatea de modernizare a drumului național 7C Transfăgărășan. Ne găsim pe tronsonul C1 al zonei de sud, unde lucrează subunitatea condusă de comunistul sergent major a Dăscăliței Vasile, subunitate de frunte, care până în prezent a depășit planul de producție cu peste 20%. Construcția a presupus dislocarea a 3 milioane de tone de rocă și realizarea 830 de podețe și 27 de viaducte. Drumul s-a realizat cu eforturi materiale considerabile, dar și cu prețul unor vieți de soldați și muncitori care au contribuit la construcția lui. Deși statisticile oficiale au înregistrat doar 40 de militari decedați, s-a muncit în turin infernal, în condiții deosebit de grele și cu sacrificii umane uriașe de ordinul a sutelor de vieți, dacă ne luăm după mărturile consemnate în cărțile care s-au scris de-a lungul anilor despre această construcție. Ni s-a povestit despre soldatul Dincă Constantin, care, strâns în centura de siguranță, agățat de cablul unui funicular, s-a lansat zburând peste Valea Bâlei pentru a veni în ajutorul tovarășilor săi
rămași undeva izolați, fără hrană. Mi s-a povestit despre caporalii Teodor Ungureanu și Constantin Stroie, care s-au scufundat în adâncimea Vidrarului, noaptea, pentru a ajuta la recuperarea unui motocompresor prăbușit. Fire de cronică din bătălia muncii pașnice, fire de eroism de o factură cu totul deosebită, pe care le înscriu ostașii și ofițerii Transfăgărășanului, umăr la umăr cu constructorii în haină civilă. Inaugurarea oficială în prezența lui Nicolae Ceaușescu a avut loc în data de 20 septembrie 1974, dar lucrările au mai continuat încă câțiva ani pentru asfaltarea sa și alte activități conexe, fiind finalizate în forma actuală abia în 1980. Transfăgărășanul oficial numerotat DN7C, cu ale sale serpentine năucitoare, formează un peisaj unic în care natura poate fi surprinsă în cele mai spectaculoase ipostaze. Nu se află pe primul loc în ceea ce privește cea mai mare altitudine, acest loc fiind ocupat de un alt drum uimitor, Transalpina, care ajunge până la altitudinea de 2145 de metri, însă se află pe locul al doilea, Transfăgărășanul ajungând până la înălțimea de 2042 de metri. Din cauza acestei mari altitudini, dar și a faptului că se află în inima munților și are parte de foarte multă zăpadă, acest drum este închis în marea parte a anului, fiind accesibil doar în perioada verii. Totodată, mașinile nu au voie să depășească viteza de 40 de km pe oră pe acest traseu, deoarece serpentinele sunt deosebit de periculoase. În perioada de toamnă, iarna și primăvara, când drumul este închis, turiștii pot totuși să urce până la Cabana Capra sau până la Bâlea Cascadă. S-ar mai putea construi în ziua de azi astfel de drumuri? De peste 30 de ani tot ne facem planuri pentru a construi autostrada de pe Valea Prahovei, fără nimic concret. În anii 50, industria auto românească lansa proiectul uneia dintre cele mai spectaculoase modele SUV din istoria automobilului. Aro avea să devină prima mașină realizată 100% cu piese românești, vândută în peste 110 țări din întreaga lume. The powerful engine and four-wheel drive permit the Aro car to climb easily slopes with an inclination of up to 35 degrees. Istoria Aro prezintă poate cel mai bine efectele tranziției de la comunism la un capitalism, de la marile uzine de stat care produceau pe bandă rulantă pentru export, la mormanele de fiare vechi care aveau să fie privatizate pe un leu în anii 90. Istoria Aro începe în anii 50 la Câmpul Lung, Muscel, pe locul în care între 1885 și 1899 a funcționat o fabrică de hârtie a companiei Letea Bacău. Dezafectate în 1933, halele fabricii aveau să fie folosite drept depozite de armament în al doilea război mondial. După război, la Câmpul Muscel s-au reparat mașinile și camioanele deținute de armata română și cea sovietică. După 1950, timp de 3 ani, s-au produs lacăte, pompe de stropit pentru agricultură și viticultură. În 1953, fabrica s-a reprofilat pe producția de motociclete, producând un număr total de 12 unități din modelul IMS-53. Din anul 1957 încep să se producă primele piese de schimb auto, cutii de viteze și motoare, an care coincide cu demararea fabricării autoturismelor de teren IMS-57, M59 și M461. 10 ani mai târziu, producția IMS-urilor avea să fie înlocuită ulterior cu cea a noilor modele Aro inspirate din SUV-urile rusești. Proiectat și produs 100% în România, Aro IMS M461 a fost primul model de mare succes la export. Mașina avea un motor derivat dintr-un Ford V8 de 2,5 litri pe benzină și 70 de cai putere. Era foarte bine calibrat, mai ales pentru terenurile grele, cum erau drumurile din România la acele vremuri. Ținuta bună de drum și costurile ieftine de întreținere aveau să reprezinte argumente esențiale pentru exporturile modelului M461. Un argument semnificativ care a stimulat producția pentru export a fost participarea și câștigarea raliurilor de la Forest Rally din Belgia din 1970 și Sun of the Beach în Oregon, Statele Unite din 1973.
Aro raporta la finele anilor 70 exportul aproape 47.000 de exemplare, în special în America de Sud și Asia. Succesul modelului Aro IMS M461 avea să fie depășit de cel al Aro 24, model care a început să fie produs în 1972 și a cărei producție a continuat până în 2006, când uzina a fost închisă. Aro 24 aducea pe lângă un nou design o îmbunătățire semnificativă a suspensiilor. Mașina nu avea servodirecție, nici aer condiționat, iar puterea motorului nu depășea 100 de cai putere. Cu toate acestea, modelul se vedea foarte bine pentru că era ieftin, ușor și fiabil. În anii 80, motorul unul extrem de gurmand, cu un consum de 15-20 de litri la 100 de kilometri, avea să fie înlocuit cu două variante de motor diesel autohtone cu injecție modificate de 2600 de cm3, respectiv 3200 de cm3, fabricate la Brașov. Motoarele aveau 4 cilindri, 2 chiulase și o bujie incandescentă. Interesant este că atunci când normele Euro au devenit obligatorii, toate mașinile fabricate la Aro Câmpul Lung au trecut pe motoare străine. Modelul Aro 244 cu motor Ford V6 și injecție electronică pe benzină avea să fie un adevărat hit de vânzări, fiind vândut inclusiv în Statele Unite sub denumirea Aro Hunter. With a ground clearance of 250 mm, the Aro all-purpose car can cross without any difficulty river courses of up to 60 cm deep, or can travel successfully on moving sands. Potrivit experților, în acea vreme Aro erau considerate a fi unele dintre cele mai bune mașini de teren din lume, rivalizând cu faimoasele mărci Jeep și Hummer, Land Rover și Toyota. Aro a mai produs câteva modele interesante. Unul dintre ele este Aro 304, realizat în 1977 la cererea lui Nicolae Ceaușescu, un model considerat de lux cu care președintele mergea în vizitele oficiale. Mașina produsă în numai 6 exemplare avea să ajungă și la alți șefi de stat, Erich Honecker în IRDG și Todor Zhivkov, președintele Bulgariei. Aro 304 avea printre altele aer condiționat, trapă electrică și tapiserie din piele. Alte două modele lansate în ediție limitată aveau să fie Aro 12 și Aro 16. Aro 12, realizat în 1987 împreună cu Dacia, folosea o caroserie de Dacia Break și oferea foarte interesant tracțiune integrală. Modelul n-a fost pe placul lui Ceaușescu, astfel că nu au fost produse decât 14 unități. Aceeași soartă a avut-o și modelul Aro 16, realizat cu caroserie de all-seat. Era un mini SUV în genul celor pe care le vedem acum pe străzi, dar care nu a primit undă verde de producție, fiind realizat doar un singur exemplar. Celelalte modele mergeau însă foarte bine, astfel că în perioada 1957-2006, la uzina Aro de la Câmpul Lung Muscel aveau să fie fabricate peste 380.000 de autoturisme. Mașinile erau vândute ca pâinea caldă la export, ajungând inclusiv în Columbia, Canada și în țările arabe. Povestea Aro avea să se stingă ușor după Revoluție. Cum statul n-avea bani să investească în retehnologizarea Aro pentru a duce la standarde de poluare moderne, s-a căutat soluția unui investitor străin. Deși pe lista potențialor investitori se aflau Ford și Chrysler, uzina avea să fie vândută în 2003 către Crosslander pentru suma de numai $153.000. Investitorul, o firmă de apartament, anunța investiții de $2 milioane și lansarea unui nou model. În 2006 însă Aro dădea faliment, iar în mai 2007 omul de afaceri Nicolae Rațiu, fiul lui Ion Rațiu, a cumpărat prin compania Landmark Management o parte dintre activele foste uzine Aro, plătind în total €16,5 milioane. În prezent, pe platforma Aro nu se mai produc mașini, ci doar componente auto.